Salut! Bun găsit la Dexul de Marketing! Ce înseamnă CTA? CTA este prescurtarea de la Call to Action, care se traduce ca îndemn sau chemare la acțiune. Întâlnim CTA-uri în reclame, pe pagini web, în postări sau pe flyere. Rolul CTA-urilor este acela de a crește conversiile, fie ele vânzări sau simple interacțiuni cu un brand. Pe o pagină web, CTA-urile apar sub formă de butoane, linkuri sau chiar ca simplu text. Iată câteva exemple eficiente de CTA-uri. Cumpără acum. Adaugă în coș. Sună acum. Abonează-te la newsletter. Înscrie-te. Află mai multe. Vezi colecția. Pe data viitoare!